Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. Astăzi vom continua în capitolul 3. Vom încerca să continuăm capitolul 3 din Ester. Opresc să vorbesc despre la această temă la care tot revin. Opresc, adică continuăm. Cu siguranță o mai întâlnim, nu foarte departe. O să din nou să vorbim despre autoritate. Dar aș vrea doar să-ți fac un anunț. Astăzi, la ora 6, uneori mai postez link-uri pentru la rugăciune, avem seara de rugăciune la Speranță. Și în seara asta, bine, fac anunțul acum, pentru că în seara asta voi vorbi de un aspect. Am numit asta una din cea mai mare slăbiciuni a creștinismului modern. Da? Una din cea mai mare slăbiciuni a creștinismului modern și este această slăbiciune care face să nu experimentăm în mod real autoritate spirituală. Pentru că aș putea să continui să vorbesc despre autoritate, este un subiect în el însuși. Dar avem o slăbiciune în creștinismul modern care face, deși teoretic, putem citi cărți despre identitate în Hristos, cărți despre autoritate creștină și așa mai departe, dar cât de mult ai experimentat din ea? Asta este întrebarea. Și pentru mulți creștini există o frustrare. Pentru că au citit acele cărți, când le citeau, parcă li se luminau ochii, aveau speranță, au zis, gata, știu cum să procedez și au încercat să folosească această autoritate și n-a funcționat în cele mai bune cazuri sau în cele mai rele cazuri, lucrurile s-au înrăutățit. Asta se întâmplă când ne jucăm cu lucrurile care nu le înțelegem. Au fost doi adolescenți care, din dorința lor probabil de știință, s-au dus pe internet și au citit bomba artizanală, adică bomba care poți să o faci acasă. Și amândouă au început să construiască bomba, însă artizanală. Însă înainte să termine bomba, unul s-a ars fața, celălalt și-a pierdut mâna. Asta se întâmplă când ne jucăm cu lucrurile care nu le înțelegem. Și dacă ți s-a părut că am stat să vorbesc mult despre autoritate, poate am vorbit doar 20% din subiect. Asta. Dar vreau să trec mai departe și apoi o să reluăm pentru că o să întâlnim asta mai departe. Dar ce vreau să-ți spun? Uneori insist și stau mult asupra unor lucruri pentru că sunt așa de importante, dar în același timp sunt periculoase pentru că dacă încerci să le aplici fără să înțelegi cu adevărat ce faci și despre ce e vorba, uneori se poate întoarce împotriva ta. Da? Deci, noi putem înțelege că doi adolescenți care vor să facă o bombă artizanală n-au experiență, este un joc periculos, da? Dar nu putem înțelege că anumite fenomene spirituale cer la fel anumite, cum să zic, cer la fel să învățăm să avem o anumită stăpânire ca să putem să le folosim. Deci, diseară, cu ajutorul lui Dumnezeu, una din cele mai mari slăbiciuni din creștinismul modern, care face că, deși avem autoritate primită, dar nu o putem folosi, sau când o folosim, rezultatele sunt așa de mici. Sau nu sunt deloc. Nu este la întâmplare, dar autoritate există. Autoritate există. E, autoritate spirituală există. Am văzut-o la lucru. Și îmi place să văd oamenii care o exersez.
Este așa o încurajare pentru mine, este așa zidește credința mea. Îți dau un exemplu și apoi citești textul. Să-ți dau un exemplu de autoritate. Iar dacă ce o să spun o să sune pentru unii, dar nu e vorba de mine, deci da, dar o să sune pentru unii a tupeul, a îndrăznală sau chiar a mândrie, îți recomand să ascultă proteinele de acum, nu știu, de ieri, alaltieri, unde vorbesc de tupeul ceresc. Da, așa chiar am numit asta, tupeul ceresc. Care pentru unii poate să sune mândrie, da? Dar pentru că nu înțeleg acel concept al autorității. Într-o seară foarte târziu, un cuplu au băiatul lor care se îmbolnăvește grav, face febră și ajunge să facă o criză. Deci, nu știu exact criză de ce, dacă e criză de malaria sau de altceva, în fine, era foarte rău, era chiar, e momentul unde chem salvare, într-un fel. Dar ei n-au chemat salvare târziu, nu știu, la ora 2 sau nu știu, ceva noapte. Au venit și au batut la poartă la casa pastor Michel, omul prin care Dumnezeu m-a făcut să înțeleg mântuire, să mă întorc și am fost ucenicul lui. L-au adus la el. Și el se trezește în mijlocul nopții și se vede doi părinți disperați cu copii și cu copilul lor bolnav. Și zic, copilul face crize, am venit, rugați-vă pentru el și așa mai departe. S-a uitat la ei și zice, ok, vreau să mă rog pentru voi. Întoarceți-vă acasă. Vă puneți pe genunchi, luați copilul în brațe și spuneți, Doamne, slujitorul tău l-a trimis. Atinge-te de copilul ăsta. S-au dus, au făcut exact asta. Copilul a fost atins atunci, nu peste 2-3 zile, nu atunci. Acum, de ce a vorbit așa? Pentru că știa cine este el, știa ce facea pentru Domnul și știa că Domnul îl cunoaște. Dar recunosc totuși, trebuie să ai un anumit tupeu să spui la oameni, te duci, vorbești cu Domnul și spune că eu te-am trimis. Pentru unii știu că asta sună foarte ciudat. Dar te rog, du-te și citește din nou Biblia. E foarte ciudat că un om să spună la soare, oprește-te. Dar pentru că este în Biblie, nimeni nu comentează. Dar asta se ridice un creștin să facă așa ceva. Oh! Se vor scrie cărți. Cum? E o blasfemie. Cum? Soarele care Dumnezeu l-a pus în mișcare de la creație. Cine te crezi tu să-l miști? Sunt garantat peste mulți o să comentez. Dar pentru că este în Biblie, n-au ce să spună. Da? Dacă știam autoritatea care ne-a dat. Când Domnul Iisus zice, tot ce veți lega pe pământ va fi legat în cer. Tot ce veți dezlega pe pământ va fi dezlegat în cer. Nu minte. Și nu e vorba doar de cei 12. Asta e autoritatea care a dat bisericii. Ori faci parte de bisericii, ori dacă faci parte de altceva, un club social, ok, sigur nu e pentru tine. Un club de socializare, sigur nu este pentru tine. Dar dacă faci parte de ceea ce se numește trupul lui Hristos, este pentru tine. Dar avem o mare slăbiciune care face, deși putem citi cărți despre autoritate, foarte greu vedem impactul ei când încercăm să o folosim.
Există un motiv. Există anumite aspecte. Deci, acest lucru nu trebuie să fie minimizat. Și încă o să-ți spun un lucru și citesc textul. Biblia spune, el a răscumpărat o împărație de preoți și de regi. Domnul Iisus e numit regele regilor. Deci o să fie mai mult regi. Dacă pe pământul ăsta nu știi și nu înveți să folosești autoritate, probabil nu vei fi printre categoria de regi. Pentru că un rege are, cum să zic, exersează o, cum zice asta, exersează o anumită autoritate într-un anumit domeniu. Și modul cum exersează regele autoritatea lui e prin cuvintele lui. Și noi aici suntem antrenați, pregătiți pentru veacul viitor. Dacă vei domni în viață de acum și în veacul care vine, dacă vei domni, pentru că asta, de la Geneza, Domnul ce a zis la Adam și Eva, să stăpâniți și să supuneți pământul. Dacă vei domni și nu știi să spui unor lucruri, eu spun, dacă nu știi să faci asta, cum vei domni acolo? Va trebui să te duci la școală să înveți lucrurile acestea, când de fapt trebuia să le înveți aici pe pământ. Noi suntem pregătiți pentru veacul viitor. Tu crezi că Domnul Iisus vine cu armata lui? Eu să stau de el să zic că o, Doamne, te rog, vinu, taie ăsta rău, taie-l pe demonul ăsta sau tu crezi că o să Domnul distruge pe anticristul, celălalt din armata, fiecare știe ce să facă, se duce și răstorn și distrug celelalte, să zic, aspecte ale întunericului sau ființe sau... ai văzut într-o armată un soldat are în fața inamic, aleargă la general, zice, uite, am un inamic, mă ajut? Nu, hai să ne gândim acum. În fața inamicului, soldatul este antrenat. Știe ce trebuie să facă. Problema nu suntem antrenați sau nu vrem. Preferăm o evanghelie socială. Evanghelie de socializare, să ne simțim bine. Evanghelie care ne spune că suntem soldați. Nu vrem asta. Că soldat înseamnă și disciplină. Nu vrem asta. Dacă nu vrei asta, nu știu ce se întâmplă în veacul care vine. Ok, Estera 3. Deci, continuăm. Vedem un alt aspect acum acestei povesti. Se slujitorul împăratului care stăteau la poarta împăratului au zis lui Mardoheu, pentru ce calci porunca împăratului? Fiindcă îi spuneau în fiecare zi lucrul acesta și el nu îi asculta, i-au spus lui Aman ca să vadă dacă Mardoheu are să se țină de hotărârea lui, căci el spusese că este iudeu. Și Aman a văzut că Mardoheu nu-și pleca genunchiul și nu se închină înaintea lui, s-a umplut de mânie. Ok. Aici avem o imagine clară, o imagine a ce înseamnă Anticrist. Toți cei care refuză să se închină celui rău. Se aprinde o mânie. În această dimineață aș vrea să spun, întunericul nu este indiferent față de tine dacă l-ai pe Iisus. Există o mânie împotriva ta.
Tu o să spui, pe ce am făcut? L-ai primit pe Iisus. E de ajuns. Ai refuzat să continui să te închini Dumnezeu acestui veac. Se creează o mânie. Și această mânie, atât la Aman, dar și la alte persoane din Scriptura care sunt o imagine a Anticristului, această mânie le împinge să reacționeze în mod extrem. Acea mânie este un rezervoar de energie care le dă o așa voință să reacționeze în mod extrem. Subliniez asta. Exemplu aici. Un singur om nu-și pleacă genunchi. În mânia lui, Aman nu zice, ok, voi rezolva acest om, o să-i dau o lecție. În mânia lui se duce la o extrem. Extrem o citim în versetul 6. Dar a crezut că e prea puțin pentru el să pună mâna numai pe Mardoheu. Căci se spusese din ce popor era Mardoheu. Și a voit să nimicească pe poporul lui Mardoheu, pe toți iudei care se aflau, nu în Suza, dar în toată împărăția lui Ahasveros. Dacă asta nu este o reacție extremă, dacă asta nu este o tărie extremă, atunci cuvântul extrem nu știu ce mai înseamnă. Ai o problemă cu un singur om de culoare și zici, o să-i omor pe toți. Reacție extremă. Dar asta face mânie. Reacțiile extreme. E important de înțelege asta. Pentru că dacă nu înțelegem că dușmanul nostru nu acționează în mod normal, ia măsuri extreme. Mânia care o are îi face să ia măsuri extreme. Vrea să facă de tot globul, tot pământul, niște sclavi, niște roboți, niște oameni teleghidați, controlați toți. Și cei care nu vor executați. Măsuri extreme. Când Irod a aflat că magi nu s-au întors la el, Biblia zice s-a mâniat. Stai, asta vreau să ți-l citesc. Pentru că trebuie să înțelegi psihologia dușmanului tău. Matei 2, versetul 16. Va trebui să mă opresc, că timpul e înaintat. Atunci Irod, când a văzut că fusese înșelat de magi, s-a mâniat foarte tare. Din nou avem acest cuvânt. S-a mâniat foarte tare. Și a trimis să omoară pe toți prunci de parte bărbătească de la 2 ani în jos, care erau în Betlehem și în toate împrejurimile lui. Foarte extrem. Deci, nu doar în Betlehem, nu doar în Brașov, dar și în Cotla, și în Zim, o localitate de lângă Brașov. Cotla, nu-mi vin localități din jurul Brașovului. Dar ai înțeles ideea. Cotla, Saint Petru și așa mai departe. Da? Toate localitate și împrejurim s-au moare pe toți copiii sub 2 ani. De ce? S-a mâniat foarte tare. A luat o măsură extremă. Aș vrea să înțelegi că dușmanul nostru are o mânie care îl face să ia măsuri extreme. Și trăim vremurile unde vezi că
ne îndreptăm că toți oamenii să fie marcat. Toți să fie marcat, toți să aibă o anumită tehnologie și numai ei știu ce face tehnologia respectivă. Dar noi știm dacă citim Scriptură. Măsuri extreme. Acum, Seigneur, dacă tu ai un dușman care mânia lui este așa un rezervoar de energie care îi dă capacitate să ia măsuri extreme și tu te joci cu rugăciune, tu te joci cu cuvânt, tu te joci cu viața ta creștină, n-ai nicio șansă să fii biruitor. Poți să-mi spui, nu, în Iisus suntem mai mult biritori decât cel care ne... E un slogan, nu o să fii, n-ai cum. Și de fapt, faptele ne arată că nu suntem biritori. Ce impact avem noi în lume? Ei erau numai 12, ce impact au avut? Noi azi suntem, nu știu, câte milioane care zicem suntem creștini. Ce impact avem? Uneori trebuie să ne punem anumite întrebări. Deci nu spune că suntem mai mulți decât biruitori. E o promisiune adevărată, dar trebuie este un anumit context care te face să fie mai mult decât biruitor. Dușmanul nostru vine cu măsuri extreme și noi ne jucăm. Domnul Iisus zice foarte clar. Hai să găsesc repede și o să închei asta cu acest text. Zice așa, Luca 14, versetul 31. Sau care împărat, când merge să se bată în război cu alt împărat? Sper că și că ești un împărat. Și Domnul Iisus este rege regilor. Da? Ok, bun. Când merge să se bată în război cu alt împărat, nu stă mai întâi să se sfătuiască dacă va putea merge cu 10.000 de oameni înainte celui ce vine împotriva lui cu 20.000. Astfel, pe când celălalt împărat este încă departe, să-i trimite o solie și să ceară pace. Tot așa, oricine dintre voi care nu se lepădă de tot ce are, nu poate fi ucenicul meu. Care rege care merge să se bate, nu stă mai întâi să vadă, stai puțin, asta vine cu 20.000 de vați de mânie. Eu am 100 de vați de dorință de a socializa. Poți să mă bat cu el? Nu! Avem un dușman cu măsuri extreme. Și ce Domnul Iisus spune aici? Dacă nu te lepezi de ce ai, dacă nu te lepezi, n-ai cum să fii ucenicul meu, nu e așa de destul de extrem. Și de aceea nici nu mai auzim prea mult asta. E destul de... Noi am zis, nu, asta este extrem. Mai ales că în generația noastră există extremiști, acest cuvânt. Cum? Extremiști. Asta e destul de extrem. Dar Domnul Iisus știa. Dacă nu ești extrem, n-ai cum să te lupți cu un dușman care este extrem. Și cu asta închei. Dumnezeu să te binecuvânteze.